zile, ci pe ore. Și mor, și-n viu, și nu-i mai mare chin. Cât de frumoasă e astă primăvară, și o privesc prin geam cu mult regret. Iar viața mi se împrăștie fugară, în lume e străin orice poet. Străini suntem și noi. Ce nu odată am apărat românii de străini, și acum ni se întoarce drept răsplată înjurătura fraților români. Ne urlă cu o sete de putere pe noi ce libertate am dorit, pe noi ce am stat printre mitraliere și din mașini aprinse am țâșnit. Pe noi ne înjură grig, cum naiba iese, când hăituiți și ierni și primăveri. Nu am fost pentru un partid cu interese, ci pentru interesul unei țări. Cum iese, frate? Mintea mi se moaie de la aceste mreje de avolești. La Chișinău, noi calul de bătaie și iarăși noi bătuți la București. Păi, iese, frate, iese la îndemâna unor vânduți, uitați de Dumnezeu. Se pare ne lucrează aceeași mână la București ca și la Chișinău. Aceeași mână și pe aceleași coale de zear cu spectru antiromânist, ce vine dinspre internaționale și l aduce în lume pe anticrist. E Paștele blajinilor. E casta cinstirea celor morți, chiar și străini. Cât de frumoasă e primăvara asta, în care am fi fost printre blajini. Da, am fi fost și în parc, și în străzi, și în piață, făcuți precum mulțimea mototol. Dar câte ori văzuta moartea în față, în jurul nostru se crea un gol. Un gol. Un vid cumplit de apărare, deschis de undeva despre arhei, un cerc ciudat, o aură, o stare, de parcă salvatoare de idei. Ard lumânări de Paște pe zihastre, morminte unde nistru curge atent, unde e floarea națiunii noastre, trimisă în luptă fără armament, trimiși într-un război de mântuială, ce n-a avut sens să fie declanșat. Sângele nevărsat în capitală, la margine de nistru s-a vărsat. Frate Grigore, mă ia o pară și un foc buiac. Pe când mureau băieții pentru țară, țarii trăgeau la vodcă și coniac și mai râdeau și mai făceau și bancuri, având de gardă câte un enicer. Când oase de copii trosneau sub tancuri, când sângele striga până la cer, mi s-a scârbit de această lume. Frate, deși de sus al apărării cerc, unii luptă pentru libertate, iar alții pentru un ieftin feierverc. E Paștele blajinilor, Grigore. Și moarte n-am și viață tot nu am. Și nu trăim pe zile, ci pe ore destinul iubitorilor de neam. Mulțumesc!